normalitate pe toate stadioanele, da, când vin rivalii. Și apropo, să fie primiți apropo de atmosferă, avem câteva poze foarte foarte spectaculoase în care am intrat în posesie în exclusivitate, da? Este vorba despre poze cu Dan Șucu, cu Victor Angelescu și cu Daniel Niculae, da? Sunt poze foarte interesante. La finalul meciului mi-a plăcut Dan Șucu când imediat când s-a terminat partida, da? Dan Șucu nu i-a chemat și pe Victor Angelescu, se îmbrățișa la un moment dat, a venit Victor Angelescu, se îmbrățișează și Dan Șucu i-a făcut semn, Nico era cu spatele, da? Și i-a făcut semn și lui Nico, l-a bătut pe umăr și a zis nu, vino și tu în îmbrățișare și s-au îmbrățișat cum să spun, s-au îmbrățișat toți trei, da? Așa, dar asta mi-a plăcut la Șucu, că el s-a întors imediat după meci în euforie, da, în, da, știi, da, cum e, te gândești la tine, știi, nu, cum și e. Eu spun mai acolo, înțeles, fii atent. Și la Angelescu, Victor Angelescu era lângă el, s-au îmbrățișat împreună, așa, și de fapt nu, s-au semi-îmbrățișat, iar Șucu l-a văzut cu spatele pe Nico, care se bucura și l-a bătut pe Nico și a zis vino încoace, da, să ne îmbrățișăm toți trei, s-au îmbrățișat toți trei și după aceea sunt pozele făcute de soția domnului Șucu. Să spun de ce, astea cu că... toți trei. Și am vorbit azi dimineață cu domnul Șucu și îmi spunea, zice, echipă, zice, fără echipă nu înseamnă nimic. Eu degeaba nu pot singur. Angelescu nu poate singur, Niculae nu poate singur. Noi fără, zice, mi-a zis domnul Șucu azi dimineață, noi fără public nu putem, jucătorii nu pot fără public. Jucătorii nu pot fără antrenor, antrenorul nu poate fără jucători. Echipă, ăsta e cuvântul, corect, nu putem singuri. Corect. Și să știi că, da, care... și este, cum să spun, un concept, să știi că îmi place de Șucu, să știi. Chiar îi, cum să spun, este... ține lucrurile, vrea să creeze acolo este o echipă, vrea să creeze coeziune. Care este un om care seriozitatea din mediul de business vrea să o aducă în fotbal. Exact. Este un om care a reușit în afaceri și care încearcă, că am mai auzit și eu l-ascult cu atenție și pe domnul Iancu când intră și vorbește cu noi, toată lumea zice, domne, corporatist, la fotbal nu merge așa. Probabil are un alt, cu siguranță are un alt model, pentru că dânsul a reușit în afaceri și probabil lucrurile care au mers foarte bine în business-urile domniei sale dorește să le implementeze și la fotbal. De fapt, asta e schimbarea, Robert, cred. Da, asta e și să vede cu departamentul de marketing, cu magazinele, tot. Sunt ideile domnului, ideile lui Lucian Ionescu, dar cu mare sprijin din partea domnului Șucu, cu tot ceea ce se întâmplă. Da, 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 și avem doar o secundă, hai să vedem, avem și un scurt clip care îl avem în exclusivitate la Fanatic, iată-l. Da, iată-l, da. Doamna Șucu, care, uite, cum să spun, imediat ia ca să le facă poză, uite, bat Cuba, domnul Șucu o îmbrățișează, adică, cum să spun, vezi,